Asta este și ziua mea de naștere. Vremea este absolut superbă, e atât de bine. E 50 de lei o felie. Before, but never whiskey. Does it have whiskey? No, no alcohol. Bună dimineața! Ne aflăm în a doua zi în New York și suntem pe High Line. Suntem la marginea vestică a Manhattanului, ce e râul Hudson, care se separă Manhattanul de Jersey City, care se vede fix peste Hudson. Și urmează să mergem pe High Line. O să vă povestim puțin despre locul acesta unde ne aflăm, dar vreau să încep prin a vă spune că este o zi superbă de toamnă, iar pe lângă asta este și ziua mea de naștere, deci vă dați seama că este o zi pe care o voi prețui pentru totdeauna. Cum spunea și Ionuț, High Line-ul este aflat în partea de vest a New Yorkului și începe călătoria la intersecția străzilor Gunsworth și Washington, oferind priveliști spectaculoase spre New Jersey la vest, iar în partea opusă avem impresionanta clădire de Vessel, care face parte din Hudson Yards și, desigur, și alți gârienori impresionanți. Este super interesant să vezi toate aceste clădiri din sticlă, cum strălucesc în lumina soarelui. Înainte să începem, haideți să vedem celebra clădire de Vessel. Cam așa arată 200 de milioane de dolari. Sau mai pe larg, așa arată o structură de 16 etaje, un labirint de 154 de scări, 2500 de trepte și 80 de platforme pentru explorare. Conceptul de navă a fost dezvăluit în 2016, iar construcția a început în 2017. Piesele pentru Vessel au fost fabricate în Italia și asamblate în Statele Unite. Vessel a fost inaugurată în martie 2019 și a devenit rapid o atracție faimoasă. Cu toate acestea, în urma unor incidente nefericite de sinucideri, Vessel a fost închisă pentru public în ianuarie 2021 și apoi redeschisă în mai 2021, fiind ulterior închisă din nou pe termen nelimitat după o altă sinucidere. Face parte din întreg proiectul Hudson Yards și este proiectată de un celebru designer britanic. Îți place clădirea? Vessel? Da. E una din clădirile înalte ale New Yorkului, dar impresionează prin arhitectura total diferită. Așa cum v-am obișnuit, vreau să vă povestesc câte ceva despre High Line. Este cu siguranță unul din locurile noastre preferate din New York și este ca un fel de parc, o alee suspendată în inima orașului cu o lungime impresionantă de aproximativ 2,5 km. Ce face acest loc atât de special este faptul că High Line a fost salvat de la demolare și transformat într-o destinație spectaculoasă pentru locuitori și vizitatorii orașului. Pe la mijlocul secolului al XIX-lea, aici erau pur și simplu căi ferate destinate trenurilor de marfă care transportau alimente în Manhattan și foloseau această linie de cale ferată într-un mod destul de periculos, să zicem. În fapt, zona din jurul acestei căi feroviare a fost cunoscută ca Death Avenue din cauza numeroaselor accidente mortale care aveau loc aici. În anii 1920, ca măsură de siguranță, West Side Cowboys au fost angajați pentru a patrula pe 10th Avenue și pentru a avertiza pietonii cu privire la trenurile care se apropiau de ei. Traseul în sine a fost inaugurat în 1933 și a devenit vital pentru transportul de alimente, lactate și alte produse în Manhattan. Chiar a trecut și prin clădiri la vremea aceea, oferind acces direct în fabrici, precum National Biscuit Company, acum renumitul Chelsea Market, unde vom ajunge și noi pentru că acolo se termină traseul. Cu toate acestea, în timp, utilizarea trenurilor pe High Line a scăzut din cauza creșterii traficului de camioane. În 1960, o secțiune a fost demolată, iar traficul feroviar a fost oprit în anii 80. În cele din urmă, a fost luată în considerare demolarea completă a structurii. În 1999, cu structura în paragină, câțiva rezidenți din zona au început să vadă potențialul High Line-ului ca un spațiu public. În 2009, o primă secțiune a fost deschisă publicului, atrăgând atenția atât a localnicilor cât și a turiștilor.
Astăzi, Highline-ul reprezintă o spectaculoasă alee, parc verde, cu peste 500 de specii de plante și de copaci. Parcul este întreținut și operat de Friends of the Highline în parteneriat cu Departamentul de Parcuri din New York City. Că suntem pe Highline, este destul de lung. Am mers cred vreo 20 de minute. Vremea este absolut superbă, e atât de bine că nici nu m-am putut gândi. Mi-am luat o geacă destul de grosuță. Sper să găsim un loc cu pizza, să mâncăm o pizza la felie, mi-e poftă de nu mai pot și mi-am dorit de ziua mea să mănânc pizza la felie. Aia nu știu ce să fac. Unde? Foarte mișto, acolo. Dar alea, chiar nu mai știu de ăsta. Alea acolo, vezi insulele așa. Tocmai am coborât de pe Highline. Mai era puțin din Highline, dar am coborât ca să ne ducem spre Observation Deck. Văzusem locul acela pe Instagram și arată foarte frumos, cel puțin din pozele de pe vapor sau din elicopter. Dar merge să vedem cum e și la fața locului, că de pe Highline se vedea foarte fain. Oare de ce e că așa superbă? Pentru că este ziua ta, de asta este ziua așa de superbă. Dar dacă așa de cald este în octombrie, cred că vara e foarte cald. Astea și noi avem la lacul roșu, fix așa. Fix așa. Astea le știi din Tom și Jerry. Care? Astea. Da? Tot timpul cădea Tomul țăruș din ăsta. Trebuie o lună ca să zilnic să fac așa ca noi la bar. Da, a fost suficient. Suntem în zona cartierului Chelsea, clădirile arată așa de fain, cu cărămidă din asta tipul newyorkeză, maronie, roșiatipe. Foarte frumos. Yeah, of course. They serve today whiskey barrel cold brew. Okay. I tried cold brew before, but never whiskey. Does it have whiskey? No alcohol. How is it? Oh my god. Can I try? Yeah, As well? of course. There you go. So basically the coffee aged in a barrel whiskey. Yes, for 7 months. Wow. The smell and tastes like whiskey. Wow, are un gust Whiskey and there was some vanilla. de ciocolată, Vanilie. vanilie, wow! E genial! Thank you! Where we can buy it? We can buy it. După atâta drum prin soare și vânt, merităm să ne începem și noi ziua cu o cafea, pentru că nu am apucat să bem decât apa aia întinsă în camera de hotel, deci ne răsfățăm cu un Starbucks. Starbucks-ul acesta, de lângă Chelsea Market, este cel puțin special. Se poate vedea întreg procesul de selecție al boabelor de cafea, prăjirea, măcinarea și, desigur, totul până la momentul când ți se prepară cafeaua. Aici au și o parte de bar care arată extraordinar, o parte este de patiserie și desigur că este și o zonă dedicată cu pizza. Au chiar cuptor înăuntru. What? Mirosul aici este genial, te îmbie la cafea, așa că ne-am luat în loc de cafea 2 espresso martini, pentru care am plătit $50. Tipsul nu este inclus ca de obicei, deci trebuie să lași extra. Genială experiența, să știți că este cel mai mare din New York și, din ce am înțeles, doar Starbucks Roastery Chicago este mai mare decât acesta. Eu recunosc că nu sunt mare fană Starbucks, dar acesta chiar mi-a plăcut foarte, foarte mult și mi-ar plăcea să revin aici și probabil că o să revenim dacă ne mai întoarcem în New York.
ieșit din Starbucks și acum intrăm în Chelsea Market. Sperăm să fie foarte rău, să fie doar cu mâncare, dar sunt haine, baruri, piață. Chelsea Market e un loc tare drăguț, îmi place foarte mult, au foarte multe băuturi, foarte multe locuri de mâncat, foarte multe locuri de cumpărat haine, tot felul de chestii artizanale, obiecte pentru casă. Este super mare și este foarte îngrămădit, deși nu pare. Sper să vă filmez mai multe și să pun un pic aici. Habibi. Wow. Da. Am venit acum la o pizzerie în Chelsea Market. M-am pus la coadă fără să știu ce e. Sigur că sunt ceva bun. Ai găsit ceva? Vreau o pizza care se numește Dolce Inferno. Dolce Inferno, bun. Pare foarte drăguț, deja era coadă mare. Prețurile sunt de la $9 la $15 pentru focaccia. Deci, pentru o felie. Ok, prețurile sunt destul de mari. Da. Pare bună. Pentru astea amândouă am plătit $20. Asta vine vreo 100 de lei. Două felii de pizza. Mai mâncăm și în altă parte. Vreau să vă spun că aceasta este de departe cea mai bună pizza pe care am mâncat-o vreodată și am venit la Chelsea Market înapoi să întrebăm care este rețeta sau care este secretul acestui blat extraordinar de care sunt sigură că nu am mai mâncat vreodată. Blatul pare pufos, dar este un crispy și nu este așa crispy să te deranjeze, nu e biscuite. Textura este demențială, vă promit. Un pic cam scumpă dacă stați să vă gândiți că e 50 de lei o felie, dar merită, chiar merită fiecare cent. Apropo, secretul constă în dospirea aluatului minim 96 de ore și, evident, ingredientele de calitate și din abundență. Nu îmi vine să cred că am mâncat cea mai bună pizza vreodată în New York. Noi am filmat, apropo, fiecare loc pe unde am mâncat. Sunteți interesați să vedeți videouri, vloguri de genul? Mergem la pas către un alt cartier al Manhattanului, mergem spre West Village, care o să vi se pară multora extrem de cunoscut. Este un cartier tare chic, boem și are super multe cafenele și buticuri. Cred că se poate observa deja că energia aici este diferită și pare că nici nu ești în New York. Cel puțin nu este New Yorkul pe care noi l-am văzut până acum. Exact așa îmi imaginez New Yorkul și așa vreau să-mi amintesc mereu de el. Nu mi-ar plăcea să mă mut în Statele Unite și mai ales în New York, un oraș așa de aglomerat. Dar, dacă aș avea vreodată de ales, aici aș vrea să locuiesc. Sincer, totul arată grozav, grozav, grozav. Parcă ești dintr-un film. Suntem pe Berry Street, o stradă superbă din Chelsea. Strada unde are apartamentul și Carrie Bradshaw din serialul Sex and the City, undeva aici pe stânga. Este de departe din New York cea mai frumoasă zonă pe care am văzut-o până acum. Zona asta veche, o arhitectură așa veche, cu scările alea de incendiu pe afară, arată pur și simplu încântător, deci este superb. Și este atât de mult verde, nu vine să cred. Și chiar nu vine să cred. Aici mai sunt și foarte multe case decorate de Halloween, pentru că acum se apropie Halloween-ul și arată atât de bine, Doamne! Și chiar acolo unde se vede și steagul Ucrainei, se află și apartamentul lui Carrie.
Nu îmi vine să cred că am ajuns într-un loc atât de iconic, atât de cunoscut. Vedeți că nu te lasă să intri pe scări pentru că am înțeles că sunt foarte mulți turiști îndrăzneți care merg acolo să facă poze, să filmeze, să facă vlog ca și noi, dar au pus chestia aia cu proprietate privată tocmai ca să nu se mai ducă toată lumea acolo. În această notă super specifică New Yorkului și anume claxonatul degeaba, vă lăsăm și noi. Vă mulțumim că ne-ați urmărit și vă așteptăm în câteva zile din nou pe canal pentru că mergem în Brooklyn. Vă pupăm!